Trebuie toată lumea să învețe să facă un shopping inteligent. Degeaba arunci bani shopping inteligent. Doamnelor și domnilor, vă rog scrieți în continuare pe pagina de Facebook. Promit că mai citesc la un moment dat ceva, dar vreau să întreb neapărat ceva pe Gabi acum. Gabi, luăm următoarea situație ipotetică. Așa. Mă duc la mall cu soția mea. Ea intră într-un magazin. Timpul începe să se dilate einsteinian. Recunosc situația. Da? Recunosc situația. Dintr-o dată, limbile ceasului se lungesc și trec așa foarte. Deci, după o oră sunt tot acolo. Spune-mi, asta e o chestie normală? Tu ești încă tot acolo, eu plec. Ce boală? Vreau să... Tu pleci? Cum? Eu plec, îmi fac de lucru. Și o lași acolo? Și mă întorc după o oră, două, da? Da. Cine este bolnav în situația asta? Acum depinde, Acum, Lucian. trebuie să ții seama de următoarea situație. Aș vrea, în momentul ăsta, să spui că eu sunt bolnav, pentru că după aceea o să ne întâlnim cu soția mea și o să o pățim. Deci... Nu cred că nimeni e bolnav. Cred că timpul se dilată. Da? Aș spus Einstein. Așa. Și mai cred că oamenii uneori nu pot să aleagă și atunci alea foarte mult timp să decidă. Și așa e, uneori decid foarte prost pentru ei. Și uneori shoppingul este pur și simplu îngrozitor, pentru că nu te poți decide. Este o manie. Și dacă vă spun că eu am bărbați și mulți clienți care stau trei... Deci, asta e o emisiune, deci e o emisiune serioasă. Adina, nu, este o emisiune serioasă. Aici nu spunem cine ce bărbați are. Nu ne interesează, mă crezi? Nu vreau să știu. Sunt ai mei pentru că îi îmbrac. Am grijă de ei de 5 Și dacă îi dezbraci, nu pot să-mi imaginez scena, nici nu mă interesează. SMS-ul 1313, doamnelor și domnilor, puteți să ne criticați acolo sau să ne încurajați că facem o chestie importantă, dar înainte de asta vreau să vă spun ceva. Dea Sofia spune că shoppingul reprezintă pentru ea o mare pasiune. Nu poate să reziste mai mult de 2-3 zile fără să-și cumpere măcar un accesoriu. Spune dacă nu asta e o boală. Da. Okay. Dar trebuie să spună domnul, nu eu. Acum, știi că discutam despre chestiunea asta. Sunt oameni care cumpără lucruri, nu se pot abține că le cumpără, după aia se duc acasă și le aruncă că le e rușine cu ele. Exact. Asta e o boală. Asta exact, despre asta vorbim. Adică ce nu sunt chestii tâmpenii, prostii. Da. Uneori sunt lucruri care, dacă vrei, sunt fetiși pentru ei. Adică sunt oameni care nu se pot abține să nu intre într-un magazin să cumpere, de exemplu, o pereche de chiloți. Care nu le trebuie. Care nu le trebuie. Și care nu contează. Și mai ales dacă e la reduceri. Mie, niciodată. Eu cumpăr inteligent. Dar de ai auzit? Pentru că mi s-a întâmplat într-o vacanță. Mi le cumpăr și le port. Excuse me. Ok. Mi le cumpăr și le port. Deci nu. Nu, dar e real. Dacă într-o zi mă ambiționez și nu cumpăr nimic, înseamnă că nu exist? Ne întreabă Nicole Torghidan. Gabi, noi cumpărăm ca să ne aducem aminte că existăm, că mai îndeplinim o funcție în societate sau de ce? Oamenii cumpără ca să aibă sentiment de putere, în primul și în primul rând. E nevoie să fii puternic ca să-mi cumperi un lucru. Și oamenii uneori asociază identitatea cu putere. Cu cât cumpăr mai mult, cu atâta există mai mult. Iar noi românii suntem morți după putere. Da. Bărbații ăștia pe care îi îmbraci tu. Despre asta vorbeam. Stau câte 5 sau 6 ore în magazin. Bărbați. Mulți. Nu 1, nu 2, nu 3, poate în proporție de 80%, dar știi de ce? Pentru că le spun de la început. Ăsta care stă 5 sau 6 ore în magazin, te rog frumos. Pentru că le explic așa. Îmi spun, vreau să-mi schimb imaginea și le spun ok, dar trebuie să petrecem timp. De ce? Ca să vă învăț să vă compuneți o garderobă. Nu e important să cumperi toată ziua, bună ziua. Este important când îți cumperi să cumperi... Ba da. Spune-mi un lucru, bărbații care bagă atâția bani în haine. Ei sunt o zonă marginală și chiar îmi cer scuze în seara asta telespectatorilor care n-au bani de un pullover în iarna asta și poate că au nevoie de el. Nu vorbim de mulți bani, vorbim de tocmai de economisi bani. Câte costume ai în garderobă, Lucian? Păi nu știu, că eu un număr, 2, 9, 10, 29. La serviciu câte ai? Se ocupa serviciu de asta. 29 eu acasă la am tricouri, n-am costume, înțelegi? Ok, câte tricouri ai? Multe. Câte? Nu le-am 100? numărat. Nu cred. 50? Câte din când în când mai dau din ele la țară. Câte porți? Câte porți? Cam din 3. 50. Ok. Ce, adică ce vrei să demonstrezi? Păi cheltui pe 50 de tricouri. Auzi, nu vrei și să stai tu aici și mă întrebi tu pe mine? Nu, dar vreau să demonstrez. Bine. Cheltui pentru 50 și cumperi 3. Asta e ideea. În loc să cumperi 3 de la început, un om normal. Superbe. Jamila Azazi. Îți răspund la obiect. Eu nu cumpăr ca terapie. Și nu merg la shopping. Merg, văd, îmi place, cumpăr scurt și la obiect. Bravo. Super.